Bună ziua, sunt de la emisiunea Iartă-mă și am zis să-i cere tare lui Cheliosul ăsta. Adică burtea, să o ia în gură și toată echipa. Așa să fie. Ce te cum dau la eu. Ii, Marcel, hai Marcel, la tata. Hai la matale. Și noi astăzi vom face un filmuleț mic, scurt. Adică Bostan, Suciu, Fio, Burtea, Caicosu, Ciorica, care mai e toată echipa? Da, Aurică nu zici, mă, nimic? Aurică, care mai e, adică toată echipa, să-i dea la Suciu. Uite așa, cu bibironul, uite așa. Acum plângi după Burtea, mui. Eu și pus după Burtea. Bă, lăsați-mă, mă, după afemeiatul ăla, bă. Cu e afemeiat? Afemeiat curat. Top. Câte în spate? Stai, mă, să fii mai aproape și astea. Bostane! Aici au banc. Pune-mă aici. Ia. Și dați de cruce, așa. Bine, cuvântată. Mamă, și când se vede bereaie. Ai ieșit morții din groapă, ai ieșit acum. Stai că nu pot să ieși. Gata, l-ai rezolvat și pe ăsta, nu? Gata. Și acum Costel în plin plan, profanatorul de morminte. Ai murit, Costel? Ia râs puțin în cam e. Da, mă, stai. Ce râs aia, treacu, bă. Așa mă cam și acum dă de mâini, dă din cruce ceva. Amin. Ia când ținte cu mâna de Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, picioară-se numele Tău, fie părăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea-te toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne-ate nouă greșelile, ne duce pe noi de sfântă. Doamne, ce prost ești! Ia bine, cuvântă, Doamne, învăță. Așa, 2 secunde. Mamă, Didita mai rapper acum, nu? Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta. Bagă la cur, mă, bagă la cur. Îl simți? Ține-o în tine, Costel. Îți place? Îți place să o țin tine? Hai, mă, că-i bine. Zi-mă ceva, du-te, drag. Pe o Mihaela. Ia uzi, care-i Mihaela, mă? Bă, Mihaela, până nevastă sa. Uite așa, uite ce-i dau. Yeah! Uite ce-i dau. Îi dau. Ia de, ia. Așa-i de? Uite ce-i dau cu cruce. Și dintr-o parte, așa. Uite ce-i dau cu cruce, uite ce. Și pe partea asta, uite ce-i dau. Așa-i dau. Și diseară te duci la ea, nu? Diseară mă duc la ea și zic, Mihaela, vină cu ea. Ce? Am învățat un banc nou. Ia, cal, uite așa. Și mai știu și stilul american, uite așa. Yeah! Yeah, uite. Mai fă dracu și altele. Uite ce-i dau. Și zic, vină cu ea. Vină cu ea, ia, hai, ia-l în gură pe Marcel, ia. Uite acum. Ia la tata. Hai să vă din profil, mai.
Ia la tata, ia la tata. Să și din stânga, să și din dreapta. Și la Suciu, uite așa, yeah. Așa-i dau și lui Mihaela. Uite așa-i dau lui Mihaela. Cu stil și lui Suciu și lui Bio. Uite așa-i dau la Burtea, tot. nu-i zici nimic al lui Burtea? Uite așa-i dau la tot. Ia zi de Burtea ceva. Uite așa-i dau la toți, la muncitorii lui Zio și al lui Suciu. Toată echipa, uite așa, bram, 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 bram. La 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 la. Dă-te jos după cruce, domnul. Ia e lui Burtea, dar lui Burtea cum îi face? Și pentru cioara ceva? Și pentru caic, uite așa. Și te încă 500 de lei. Uite, Bostan, ia 500 de lei de aici și zi, bă, da proste. Bă, da proste. Ia. Stop. Stai mă, lasă stopul. Ia. Zi ceva special pentru Burtea. Ce să zic, mă, Zi, mă, pentru ceva Burtea? frumos. Zi ceva lui frumos, ia transmite ceva frumos. Oliva, zici. Să dea Domnul să mâncați triplă plan. Burtea, Viu, Suciu, Bostan, care mai sunt, să mănânce coliva. Așa, ați auzit? Să mă băgați pe YouTube. Gata, play.